Păi mă filmezi? Ce pula? Băi, șmecherie rău de tot aici cu aia. Dacă mă enervează toate. Ia enervează-te, frate. Ha? Ia enervează-te. Vrei să vezi cum arăt aici? Ia. Vrei să-ți arăt? Ia. Acum ți arăt dacă vrei. Nu mai ți arăt. Băi, frumos, frate. Ce să zic? Hai, da, mă, spune. Sus, acolo. Varosani, Varosani. Adu pe astea filmez. Mișto, frate. Ha? E ca lumea rău. Rău. Acum suntem în drum spre castel. Da. Deci, doamnelor și domnilor, suntem în drum spre castel. Ne îndreptăm spre marele castel al... am uitat cum se zice. Acesta este domnul Alex. Cum e, mă? Eduard Alexandru. Așa. Deci ca să știți Facebook-ul, Eduard Alexandru. Săriți pe el toate femeile. Iau. La revedere, pac, pac. La revedere, lume bună. Aici încheiem programul, că suntem pe moarte.